Când începe ploaia în destinul tău, concentrează-te pe acele flori care, datorită acestei ploi, vor înflori. Diavolii din iad invidiază dureros, urmărind cât de ușor oamenii pot să-și denigreze unii pe alții. Despre caracterul unei persoane se poate judeca după modul în care acționează cu cei care nu-i pot aduce niciun folos, precum și cu cei care nu pot să-i răspundă. Gânditorii mari discută idei, cei medii evenimente, iar cei mici oameni. Nu asculta niciodată judecățile asupra ta, pentru că, chiar dacă ai putea merge pe apă, cineva cu siguranță ar observa. Uitați-vă, nici măcar nu știe să înoate. Natura nu suportă vidul. Acolo unde oamenii nu cunosc adevărul, umplu spațiile cu presupuneri. În niciun caz nu trebuie să-i mustri pe cei care au încercat din toate puterile, dar au greșit. Răbdarea angelică cere o putere diabolică. Dacă îți place celor din jur, înseamnă că ești bun. Dacă te urăsc, înseamnă că ești cel mai bun. 3 lucruri de care se tem majoritatea oamenilor: să aibă încredere, să spună adevărul și să rămână ei înșiși. Pentru a lăsa o urmă în viață, nu este necesar să mergi prin noroi. Pochiurile goale nu te împiedică niciodată să devii ceea ce-ți dorești. Obstacolele pot fi doar capetele și inimile goale. Cel mai important este să-ți ordonezi sufletul. Nu te plânge, nu te învinovăți și nu te justifica. Adevărul te iubește doar atunci când cineva se roagă în taină pentru tine lui Dumnezeu. Dacă nu ești aproape atunci când femeia suferă, nu are rost să apare atunci când ea se simte bine. Mă enervează atât de tare, pare că toată viața se petrece acolo unde nu sunt, iar acolo unde sunt eu, totul trece pe lângă mine. Nu te întoarce în trecut, suferă, rabdă, du-te dorul, dar nu te întoarce, tot ce a fost mai bun a trecut deja, iar în cele din urmă durerea doar va crește. Nu știi niciodată sigur, vei fi fericit sau vei întârzia la nenorocire. Cel care și-a găsit pe sine însuși nu mai depinde de opiniile altora. Pentru a nu fi dezamăgit de oameni, trebuie să scad de iluzii. Este important să accepti oamenii așa cum sunt. Perfecțiunea nu există, iar chiar și oamenii buni uneori pot fi egoiști, iritabili sau posaci. Nu am judecat niciodată femeile care aspiră la o viață bună, ci doar nu am înțeles bărbații care se plâng că femeile au nevoie doar de bani. Ei înși privesc către femeile îngrijite, îmbrăcate frumos, cu păr lung, care miroase plăcut a parfum, și către un manicure perfect, pentru că se spune că frumusețea cere sacrificii, dar în realitate, bani. Dacă vrei să laude pe cineva, fă-o chiar acum. Dacă intenționezi să-l critici, amână pentru mâine, poate atunci vei decide că nu merită. Iubește-te pe tine însuți. Corpul tău este singurul loc în care va trebui să trăiești toată viața. Știu că atunci când lași să plece ceva, vine ceva mai bun. Nu te teme. Marile suflete suportă tăcut suferința. Monștrii și fantomele există cu adevărat, trăiesc în interiorul nostru și uneori învin. Când necazurile se adună unul după altul și te aduc la limită, cel mai important este să nu te dai bătut, pentru că tocmai în acel moment poate începe o schimbare. Există 3 capcane care fură fericirea: regretele din trecut, anxietatea pentru viitor și nerecunoștința pentru prezent. Uneori, furtunile sunt benefice. Ele îți vor zgâria puțin sufletul, dar îl vor și curăța de noroi. 2 pârghii cu ajutorul cărora poți controla oamenii sunt frica și interesul personal. Oamenii sunt răi în măsura în care sunt nefericiți. Cea mai valoroasă podoabă este conștiința curată. Întrebarea ce vor zice oamenii trebuie să fie pe ultimul loc, pentru că, în general, nimănui nu-i pasă de viața ta. Dacă vrei să-ți cunoști cel mai mare dușman, privește în oglindă. Dacă te vei descurca cu tine însuți, ceilalți se vor răspândi. Masca de pe față este mai importantă decât orice haină. Aproape toate poveștile de succes încep cu faptul că persoana stă întinsă, doborâtă de eșecuri. Dacă vei aștepta până când toate semafoarele de pe drum vor deveni verzi, nu vei începe niciodată drumul spre vârfuri. Fericirea adevărată este aceea de a fi departe de încercării. Iar dacă încercările totuși te ajung din urmă, arată răbdare. Unde există multă iubire, acolo sunt și multe greșeli. Acolo unde nu este, totul este greșit. Cu cât o persoană este mai calmă și mai echilibrată, cu atât potențialul său este mai mare și șansele de a reuși în fapte demne sunt mai mari. Imperturbabilitatea minții este una dintre cele mai mari comori ale înțelepciunii. Fericirea nu depinde de cine ești sau de ce ai, ci exclusiv de ceea ce gândești. Cine caută alinare în vin, se așteaptă la naufragiu.
Puterea adevărată se manifestă doar atunci când înveți să râzi de tot ce te chinuiește. Altfel, nu poți păstra echilibrul, iar lumea te va înnebuni. Dacă pleci și nimeni nu te cheamă, mergi mai departe. Acesta este un lucru corect. Dacă ceva te doare, taci, altfel te vor lovi chiar acolo. Imaginează-ți ce liniște ar fi dacă oamenii ar vorbi doar despre ceea ce știu cu adevărat. Nu te plânge înaltului asupra problemelor tale, mai bine îi spui că el este cu tine. Nu permite zgomotelor din jur să-ți acopere vocea interioară. Ceea ce e cel mai important, să ai curajul să urmezi inima și intuiția ta, nu ceea ce alții știu deja despre cine vrei să devii. Până acum nu înțeleg de ce oamenii se supără atât de mult unii pe alții. Viața e prea scurtă și iertătoare. Fă-ți curaj și sună, scrie sau întâlnește-te cu cineva, înainte să fie prea târziu. Când aveam 5 ani, mama îmi spunea că cel mai important lucru este să fii fericit. Când am mers la școală și m-au întrebat ce vreau să devin, am răspuns, fericit. Mi s-a spus că nu am înțeles sarcina, iar eu am răspuns, viața este fericirea. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc fericire și o viață plină de bucurii. Totul va fi cu siguranță bine. Fiți fericiți!